Salut fraților, eu sunt Sebi, este soare afară și m-am gândit să facem un vlog și da, ne vedem afară. Am și foarte soare afară, merem să-l chemăm și pe Andrei și vom face împreună cu el. Și puii mei, dacă mai vreți vloguri pe acest canal să-mi scrieți în comentarii. Bate soarele din față de rupe, după cum puteți vedea. Și da, hai să... Bun, se pare fraților că Andrei nu e acasă și acum probabil mă vedeți urât că bate soarele din spate. Și da, merem să-l chemăm pe Rolly atunci, pentru că da. Hai afară, la zăpadă! Viba afară! Nu știu. Hai că vine și Rolly și Andrei, că am vorbit deja cu ei. Și ce să facem? Nu știu, jucăm ceva. Păi, vrei să spun ceva? Zi. Nimic. Nu, hai, vii? Nu știu, dar eu sunt deja cu Lucas. Unde? La cămin. Păi... Hai că vin și eu. Bun. Sărut. Ceau. Ric mă și acum merem după Bogli și mă văd tot urât pentru că da. Hai să mergem. Bun, și acum mergem și la profi. Suntem alături aici de Rolly și o să vină și Body imediat. Da, și da. ce bani. Bobby, mă, Bobby. Da.